Roxano, cine e la ușă? Cred că a venit noul meu iubit, mă duc să-i deschid. La fel ca măta faci, eu mereu să aflu ultimul. Uite, tată, el este acolo. Haide acolo, intră. Salam alecum. Roxano, ce-i cu ăsta? El e iubitul meu. Soțul. Ce sos, mă? La fel ca măta faci, bă, că iei decizii fără să mă întrebi și pe mine. Ce-i mă cu ăsta în rochie? Nu e rochie, e costum tradițional în Tunisia. Aoleu, ăsta e tunisianez de ăsta. Unde le găsim, mă, pe ăsta? Că la fel ca măta faci, cele mai proaste alegeri. Tată, ideea e că eu îl iubesc foarte mult și... Eu vreau plecat cu ea în Tunisia, acasă. Ce să faci tu, mă, frem? Băi, asta e așa un pic. Adică eu m-am chinuit să-i fac asta aici în România, am rate la bancă ca să o iei tu la tine. Băi, fata mea rămâne în România. Eu am avut multe case în Tunisia, dat și ție o casă în Tunisia și făcut nunta în Tunisia. Aia cu casa sună bine, mă, friend. Dar cu nunta ai grijă că eu nu m-am dus degeaba cu măsa la te anunț. Păi tu știi câte datorii am eu de recupera, mă? Bine, făcut nunta în România, dar cu mâncare tradițională Tunisia. Dă la afară, Roxano Călbat, dă la afară acum. Adică eu ce să fac, bă, să fac nuntă cu orez și legume cum au ăștia? Tată, dar ei nu mănâncă doar orez. Roxana, nu. Tatu, eu dacă știu că e nebun, eu plecat. Doamne ajută, mai pleca asta odată. Vezi, bă, dacă nu spune și mie că așa faci ca măta, că nici aia nu spune tot. Tată, băiatul e la milionar în euro. Uite, la fel ca măta faci, că nici aia nu-mi zice tot până la final. Hai după el să ducem înapoi.